Emoții mari aseară pentru elevii claselor a 9-a de la Liceul Teologic din Făgăraș, care s-au înscris în cursa pentru cei mai frumoși boboci. Aceștia au fost nevoiți să convingă publicul, dar și juriul, că pe lângă frumusețe au și alte calități și merită să fie câștigători. Așadar, balul a adus mai multe momente de dans, teatru, muzică, momente comice, spre deliciul publicului prezent. Mr. Boboc 2024 a fost ales elevul Eric Pal, iar Miss Boboc eleva Târnăuceanu Aura, Miss 2 Grancea Elena, Miss 3 Greavu Cristina, Mr. 2 Cojanu Vlad, Mr. 3 Ivanov Ioan. Miss și Mr. Popularitate Ifrim Adelina și Reut Valentin. Momentul de început i-a avut invitați pe junii Becleanului, care au dedicat dansurile folclorice domnului director Cosmin Liviu Moldovan.